Crăciun! E Moș Crăciun, mami, Am venit la tine! Cu cadouri, moșu? Cu cadouri, dacă a fost fetiță cu minte. A fost, moșule, a fost. Ai fost fetiță cu minte, Iulia? Ai fost mami cu minte? Ia spune lui moșu. Moșu, acest cadouri la Iulia. Ia spune, vină moșule aduce lângă mine. cadouri la Iulia. Spune, Dar ai fost cu minte, Iulia, ca să-ți dea moșul cadouri? a fost, Da? mama, Ia a spune. fost. Ai fost cu minte? Da. Mai tare. Bravo. A fost cu minte, mami? A fost foarte cu minte, moșule. Și știe... Doar astăzi n-a vrut să doarmă. Aoleu, n-a vrut să doarmă, nu e bine, Iulia. Trebuie să dormi în fiecare zi. Da? Vine aici, moșule, te cheamă aici, Iulia, lângă Mă ea. chemi acolo lângă tine? Aha. Mi-a adus cadouri, moșule? Ne-a adus Da. cadouri? Fiindcă n-a vrut să doarmă azi la prânz, i-am adus doar un cadou mic. Iulia. A, nu se poate, moșule. Mama, Uite, pentru tine, Iulia. Ia vezi ce este acolo. Măi, dar ce brăduț frumos aveți aici. Iulia, pot să mă așez și eu lângă tine? da, moșule, așează-te. Mulțumesc. Iulie, te duci la moș în brațe? Vrei să vii la moș în brațe? Wow! Ia uite, Iulia! Ce este asta? Mare. Ce este? Foarte frumos. Mami, zici că Iulia a fost cu minte, nu? A fost foarte cu minte, moșule. Iulia, ai fost cu minte, mama? Ai fost cu minte? Da, moșule, a fost cu minte. Spun eu că a fost cu minte. Mhm. Bine, atunci moșul ți-a mai pregătit și alte cadouri. Da. Da? Iulia, ce-ai cerut tu lui moșu să-ți aducă moșu? O mare și cadou. Și ia Poți întreabă. să spui mai tare că nu te aud, eu sunt mai bătrânel. O mare. Ou mare? Da. Ou de ciocolată mare. Da, hai, mănâncă el. Din asta, așa. Da. Wow, Wow, moșule, ai hai, adus nu să o vii. mare. Moșule, du-te tu lângă ea acolo. Bine, hai că vine moșul lângă Iulia. Poftim, Iulia, Wow. pentru tine. Wow. Wow, Mama, Să mulțumesc. mai e, oușul, să mai e. Este mare, da? Da. Ouțul? Ca Mami. de mânuțe. Mai merită Iulia cadoul? Mai merită, moșule, merită, cu da. minte, cu minte, cu Ia minte. uite, l-a și desfăcut. Mama, wow, ce mare e moșul. Ți-am mai adus și un moș Crăciun de ciocolată ca să-ți aduc aminte de mine tot timpul anului. Wow. Moșul nu-i mai da cadouri dacă nu spune și un cântecel. Iuliuța, știi să spui și tu un cântecel? Are jucărie, are jucărie. Are jucărie în el. Da. Dar tu știi că întotdeauna moșului trebuie să-i cânti un cântecel? Wow, să mai e. Mama, hai să cântăm lui moșu un cântecel, să vedem dacă ne mai dă cadouri, mama. Ți-am mai adus încă o surpriză. Da. Un cadou mare. Dar pentru asta trebuie să-mi cânti un cântecel. Îmi cânti un cântecel? Iulia, ia uite, pleacă moșu. Pleacă, mama, n-auzi că mai are un cadou. Ia spune. Moșu, o iei în brațe pe Iulia? Vrei să vii la moșu în brațe? Iulia. Mama, te duci la moșu? Wow. Moșu, te uiți și tu la mine? Wow. Cam ciocolate. Cam ciocolată, nu? Da, mă. Cam ciocolată bună. Cam ciocolată bună. Da. Vrei să vii și la moșu în brațe? Să stai aici pe genunchi și să-i spui un cântecel? Wow.
Vrea moșul. Hai, mama, fugi în brațe. Hai că pleacă moșul. Uite, eu mai... Ia uite. Păi ia uite, Haide, vină mama. la moșul în brațe. Nu-i jucărie. Jucăria o să o desfacă după aceea. Moșule, dă-te tu mai aproape puțin. Haide, vină la moșul în brațe. Wow, Iulia! Veni moșul la tine, mama. Mami mi-a spus că ai fost o fetiță cu minte. Trebuie să o asculți și pe mami și pe tati, da? Ia zi, știi să spui un cântecel? O mare. Știi să cânti moșului un cântecel? Ai mânut acolo. Mama, hai să cântăm un cântecel. Ai o butică. Are și burtică și mânuțe. Te pune moșul aici pe canapea, vine mami lângă tine și îmi cântați amândouă un cântecel. Altfel, nu ți-aduc cadoul. Oh, moșule, a fost cu Moșul minte, mai are Iulia. cadou pentru tine. Da. Vrei să Ce ți mai aduc ai, cadou? moșule, în cadou? Un cadou frumos și mare. Încă de o mare. Un cadou mare. Haide, îmi Hai să-i cântați cântăm un cântecel. Ia, pune Coco aici deoparte. Da? Ia să-i cântăm un cântecel. Ce cântăm mai înainte? Da, mai înainte. Hai. Este curate. 1, 2, 3 și... Meine Hände sind verschwunden. Este curate. Julia, haide, mama, cântă. Meine Hände sind verschwunden. Sind die Hände... Mai tare, tare. Meine Haide, Ohren... Lăluță, cântă, că nu te aud. Eu mănâncă. Încă după aia, că ne mai pregătește moșul cadou, mama. Încă două pe mine. Moșul mai are un cadou pentru tine. Da. Trebuie să cânti un cântecel. Da. Hai. Meine Hände sind verschwunden. Ich habe keine Hände mehr. Cadou. Un măgăsun care ai adus mare. Iulia, care Știi să face... cânti, Iulia, un cântecel? Da. Ia să vedem. Iulia. Iulia. Din casă. Nu știa moșule să cânte Iulia, dar Aoleu, aoleu, măi, Iulia, de măi. fapt ea știe să cânte, dar are emoții acum. Are emoții. Bine, am înțeles. Mă duc să-i aduc și ultimul cadou, după care trebuie să mă grăbesc să plec, pentru că mai am și altă treabă. Mă așteaptă o noapte lungă, lungă și am mai parcat și dublu aici în față. Grăbește-te, moșule, adune cadou. Mă duc să fac Strigă un cadou. Iulia. Stai acolo cu minte. Iulia, hai să mergem la ușă să vedem ce ne aduce. Haide să rochim. Hop. Ia. Ia. Stai aici. Wow, moșule, ce cadou e ăsta, Ia uite moșule? pentru Iulia, dacă a fost cu minte și mi-a spus mami și cu tati că merită, i-am adus un cadou frumos să se joace toată ziua până la anul când o să vin din nou. Mama, cum spui da? Eu i-am primit un cadou mare care îi face Ela. Cum spui, mami? Îi dai un pupicel lui Moșu aici pe obraz. Mulțumesc. Dă și Moșu un pupicel pe obraz. Și moșule, stai aici să vă fac o poză, că vreau să vă văd. Mă grăbesc, doamnă, trebuie să ajung și la alți. Bine, bine, bine. Hai, stau aici lângă. Cum ai spus că te cheamă? Din Maria. Dinu Maria. Mhm. Eu i-am primit ciocolate. Eu i-am primit ciocolată de la Moșu. O mare. Iulia, ia uite-te la mami să facă o poză, că pleacă Vină lângă moșul. Moșu să ne facă mami o poză. După aia Moșu pleacă pentru că se grăbește să ajungă și la alți copii. Și renilor le este foame. Îți place mami la moș în brațe?
să-i spunem mulțumim, moșu? Știi să spui mulțumesc? Știi să spui mulțumesc? Mi-a primit un cadou. Să fii cu minte și să o asculți pe mami și pe tati. Da, Iulia? Promiți? Bine, atunci ne vedem la anul! Pa, moșule, pa!